$80 buchetul de crizanteme. Și ăsta mai micuț, $24. Bună și bine ați venit într-un nou vlog. Astăzi vreau să fac acest leu sau ce e, pisică leu, și în vlogul următor o să fac cu voi acele frunzulițe și coronița. Poate o să văd dacă voi face și prototipul astăzi cu voi, acela de coroniță, dar deocamdată vreau să fac chestia asta și îmi arată cum se face, numai că deci ăsta ar fi asta. Văd că aici cineva a început să coase chestiile astea, însă nu știu dacă așa vin cu sute. Deci asta e asta mare. Deci trebuie să fie două. O să încerc. Asta cred că este umplutura. Avem și un astfel de ac. O să încerc să le pun. Aici avem ochii cu mustățile. Așa arată, ca să și vedeți. Și vreau să le pun în așa fel încât să fie acolo, cum sunt aici. Și abia apoi să le asamblez. Astea deja au început să fie asamblate. Cred că sunt acestea 3. Și după aia aceasta mare. Ar veni floricica asta de aici, care e de fapt coada lui. Ok, deci acestea două așa. Unde e capul? Aici e capul. Cu picioarele. Aici e chestia asta. Asta e mai mic, asta e mai mare. Deci astea le pun aici așa. Și da, astea nu sunt bine puse. Aici vine una mică, două mari. Asta e în germană. Deci vin două, una mică peste una mare, una mică peste una mare, nu cum sunt făcute aici. O să scot ața și scot de aici toată ața, desfac totul și refac cum trebuie făcut. Ok. Și atunci ar fi deci așa arată. Și acum o să încerc să fac fiecare parte din aceasta. O să încerc să fac fără să folosesc traducătorul. Zice că se coase partea I cu ață din aceasta maro. Problema e că nu mai am
altă ață decât asta și se coase partea I pe partea J, adică I fiind asta și J, deci I asta mică și J e asta cu multe găurele. Ok, deci vine pe pătrățelele astea, pe punctele acestea, pe găuri. Ok, o să cos partea aceea, apoi se coase partea J cu această culoare portocalie pe partea K, adică peste ăsta, dar se coase cu portocaliu. Ok, atunci ar putea să nu ne trebuiască multă ață din asta. Mi-am scos chestia asta și are un ac de plastic, nebunia asta. Am scos și chestia asta pentru ață, pentru băgat ața pe ac. Șnurul acesta alb trebuie lipit aici pe spate, însă nu am lipici. Nu am nici pistolul de lipit la mine, așa că o să văd ce idee o să-mi vină să-l cos eventual. Dar aici îmi arată tipurile de cusături pe care trebuie să le fac. Și aici pe margine, deci în porțiunea asta toată, pe față, va trebui să fie continuu și aici e punctul acela de festonat. Sunt curioasă, însă mai am până acolo. O să vedem cum facem. Noroc că am venit cu chestia asta de ace după mine, că îmi trebuie un alt tac. Aici. Și cu această ață neagră o să cos ochii. Da, să nu vă pierd. Ok, o să scot și chestia asta. Pe mărgeluțele acestea, adică mărgeluțele se cos aici, în zona asta. O să pun firul în două, pentru că într-o singură ață nu ține și deja am greșit o tură, pentru că am cusut pe partea asta. Asta era ascuns, așa că am pierdut un timp prețios, dar asta este, din greșeli învățăm. Nu îmi ieșea imaginea aceeași ca în poza, așa că asta este. Să sperăm că acum ține nodul. Ok. Băgăm prin găurile mărgeluței și prin a doua gaură.
așa arată ochișorii. Acum o să fac mustățile și zice că vom face nod aici. Da, dar nu stă. Va trebui un nod mai mare ca să nu iasă prin gaura aceea. Ok, am făcut nodul mai gros. Și aici trebuie făcut un alt nod. Tot așa de gros, ca să nu iasă. Cred că trebuia o ață mai groasă, dar nu am și aveam negru la Sibiu, dar aici nu am ață groasă neagră. Da, asta iese. Dar mai încercăm încă de câteva ori. Ok, am ața aceasta, care este o ață mult mai groasă decât asta. Se și vede. Și o să o pun în două. Și chiar dacă mustățile sunt mov, nu contează. După zeci și zeci de încercări am reușit într-un final, dar pe spate arată așa, pentru că găurile acestea sunt foarte groase, chiar și pentru firul ăsta. Ața, într-adevăr, aici este mult mai groasă, dar ceea ce mi-au dat ei pentru mustăți, și anume ața asta neagră, era mult mai subțire decât asta și nu reușeam sub nicio formă. Așa că o să încerc să țin pe spate ața aceasta. Nu știu, cu siguranță va exista o metodă și să o leg pe sub ața cu ochi. Că îmi e teamă că nodul ăsta totuși se trage. Multe ațe pe dedesubt, că nu mai gândesc la ora asta. Și acum o să fac mai multe noduri, să încerc să le apropii cât mai mult de gaura aceasta. Și pentru asta, porțiunea aceasta, deci zona asta trebuie să fie cât mai apropiată de partea aceasta de material, ca să poată nodul să fie cât mai aproape de bază. Și acum o să fac mai multe noduri. Aici am făcut vreo 4. Și așa arată cu ambele mustăcioare. Acum zice aici, am undeva, am tradus până la urmă ca să fiu sigură că e ok.
coaseți urechile cu fir de bumbac maro, folosind o cusătură. Nu știu ce cusătură, mă gândesc că aceasta. Sau point draw. Aici de care zice step stitch. Step stitch este al doilea. Deci cusătura asta. Ok. Deci eu o să fac altfel pentru că aici este prost explicat. Zice că așezați bucățile CG și D una peste alta și cosețile împreună. Și apoi puneți piesa H. Acesta e C-ul. G e aceasta mică care ar veni aici. Și H-ul e piesa asta mare, care ar veni așa. Și zice, apoi puneți aceasta. Însă, dacă pun chestia asta, pe spate aici nu mai am găuri din acestea și deci astea trebuie făcute împreună. Deci cred că vine asta întâi, asta deasupra și apoi cusute toate trei prin piesa asta. Cred că așa vine, că altfel nu văd cum. Dar da, de asta m-a indus în eroare și prima oară pentru că, cu ochii, pentru că nu e bine explicat acolo. Așa că acum o să cos cu fir portocaliu. Chestia asta maro. Și voi folosi același tip de cusătură ca aici. Așa că o să încep de aici. Cred că până la urmă chestiile astea trebuiau toate cusute împreună, dar oricum când ajung la Sibiu o să-i pun ceva lipiș textil aici și o să le lipesc așa, dar chestia asta vine și ea prinsă aici și
cred că vine așa, ca să vină pe găurile acestea. Așa că acestea două găuri de aici o să trebuiască să le cos înainte. La fel cum trebuia să le cos și pe astea. Chestiile astea erau pentru copii. Mi se par destul de complicate ca să le faci. Adică un copil singur mi se pare destul de complicat de făcut, dar ce știi ce copii erau pe vremuri. Că ăsta cred că are ceva ani vechime. Atât, o să cos, o să-l prind aici, pentru că apoi cusătura va fi în continuare, dar înainte trebuie să prind ok. Înainte de astea trebuie să prind chestiile astea. Și problema e că ața aceea albă, chestia asta ar veni băgată aici. Dar cum? Nu știu. Cred că până la urmă o să lipesc la Sibiu tot așa cu ceva super lipici din acela, cu pistolul de lipit, și o să lipesc și de chestia asta și de chestia asta. Și o să fie așa, pentru că mi-e complicat să bag prin această gaură toate cele. Dar acum zice că piesa E în fața părții B, adică aici. Partea B cred că e asta. Așa. Deci aici. Acum am citit aici că zice că se coase cu firul acesta portocaliu, dar acest ac nu are cum să intre în chestia asta, nu știu cum se coase. Și o să folosesc acul ăsta normal cu un fir negru să încerc să bag pe undeva pe aici. Chestia asta se va acoperi și acum să văd cum o să prind. Am reușit o treabă. Deci asta vine așa. L-am prins și pe asta. Când o să ajung totuși la Sibiu, cred că o să pun și ceva lipici care sau cred că din acela craft glue, ca să întăresc aici, să nu se deșire. Și aici și aici. Și acum să vă mai arăt o chestie. Zice că punem partea asta peste partea asta. Ok. Și apoi, se pune încep să se coase cele două părți și se pune umplutura și se coase prin prejur. Și apoi vine chestia asta pe deasupra.
spuneți-mi voi cum mai cos eu pe deasupra toate chestiile astea. Adică asta ar trebui să vină cusătura pe aici. Dacă e umplutura, nu mai am cum să cos. Deci ăsta va trebui să-l cos înainte să bag umplutura, doar partea asta toată, și apoi să dau asta la o parte așa și să vin să cos pe margine. Cred că așa voi face, că altfel nu știu cum. Cred că v-am înnebunit de cap. Da, foarte explicită treaba aia. Haideți că chestia asta o să-mi ia o veșnicie și până la urmă, la cât durează, cred că o să-l păstrez eu. Am cusut și cred că o să las așa, nu o să mai cos atât de amănunțit. Pentru că nu mai am nici multă ață. Dacă mi se termină, o să păstrez chestia asta și o să mă duc luni să caut. Dar noroc că m-am uitat să văd cam dacă trebuie să prind chestiile astea una peste alta, și când am văzut aici boticul ăsta, care nu știu exact cu ce se face, cred că tot cu portocaliu, da. Sau oare tot cu maro, tot cu portocaliu, nici nu știu. Dar eu o să-l fac cu să-l fac cu portocaliu, oare? Că aș mai avea fix pentru chestia asta cu maro. Cred că o să scot asta și o să fac cu maro. Și o să fac, că nu știu cât vedeți, chestiile astea sunt doar pe astea două, nu și pe asta galbenă. Așa că trebuie să le fac înainte să prind toată marginea asta. O, și astea două. Și cred că o să le fac tot cu maro și pe alea. Și acesta va fi ultimul maro, mă gândesc. Nu mai știu exact ce v-am arătat rândul trecut, dar, adică aseară, am cusut chestia asta aici, am cusut și gurița și acum, și chestia asta, acum, dar de-aia mă gândeam că nu cred că mi-ajunge ața. O să cos capul acesta de partea asta și apoi tot cu aceeași cusătură, dar cred că voi coase tot așa, voi lăsa spațiu, nu voi coase una lângă alta, adică nu voi umple toate golurile acestea, pentru că tot cu asta va trebui să cos marginile, adică cele două părți, adică astea două, și va trebui să cos cu o cusătură din aceea feston și cred că intră destul de multă ață. Dacă nu voi avea, va trebui să merg să cumpăr. Dar înainte o să cos chestia asta peste asta. Și tot așa, cum am făcut la celelalte, la fel voi face și în zona asta.
Și atât de bun a fost că l-am rupt. Iar acum nu cred că am un ac cu urechea mare. Am găsit un ac, sper să și intre ața pe el. Dacă știam că l-am, îl foloseam mai de mult. Mă uit la Natasha de la Treasure Books și, sincer, face niște chestii minunate. V-am mai zis de ea. Dar așa arată cusut și, sincer, mi-am mai pus ață. Cred că mi-ajunge ața asta pentru margine, adică sper să-mi ajungă pentru margine. Mă gândesc că aș vrea să dau și prin golurile astea și da, sper să-mi ajungă ața asta, că deja e a doua tură când pun ață. Așa arată și, sincer, îmi place mult, așa că mă gândesc că tot mai am ață și sper să nu mai folosesc alta, deși nu știu său dacă mi-ajunge asta, ca să fac și aici. Și apoi o să cos chestiile astea împreună. Sper să-mi ajungă ață. Dacă nu, o să folosesc și altă culoare. Că nu mai am răbdare până mâine. Vreau să-l termin în seara asta. Ok, am terminat și picioarele și, sincer, îmi place mult mai mult. Am mai folosit încă o ață din asta. Sper să-mi ajungă la tot conturul. Și acum va trebui să cos și cred că o să cos de pe la jumătate, pentru că, sau de pe aici, de pe undeva, pentru că va trebui, sau cred că așa, cam de aici, va trebui să bag chestia asta în acest leu ca să-l umflu, așa că nu o să cos chiar tot, dar să vedem că ne arată aici cum se face în porțiunea asta. Dacă aveți o mașină din aceea de cusut performantă, puteți face așa ceva. Putem, eventual o să măresc chestia asta, sau dacă puteți mări, puteți opri și face print screen și mări toate chestiile astea, puteți recrea ăsta sau puteți, eu știu, face altceva cu acul acela de la mașina de cusut, dar eu nu o să fac, că mașina mea de cusut v-am zis că e veche și nu... Asta mai îmi trebuie ca să mai îmblochez și mașina. Însă, sincer, arată bine și e destul de măricuț leu ăsta. Și încă nu m-am decis dacă o să îl dau, o să-l pun în jurnalul acela al prietenei mele sau o să-l țin eu. Pentru că m-am muncit foarte mult la el. Da, deci să vedem acum. Acesta este cusătura. Așa că o să încerc să o fac și eu. Deci bag... Bă, ce complicat e de nimerit. Apoi, dacă aveam acul ăla, nici nu știu zău cum reușeam să nimeresc găurile astea.
Și înainte, deci ca să fac cusătura asta, doar mergeam drept, însă acum ajung cu bucla aici și trebuie să introduc ața prin buclă și se face așa ca o cusătură de feston. Ok, am cusut în mare parte, dar mă gândesc că locurile astea vor fi greu de umplut, așa că o să le umplu acum. Și cu siguranță nu va ajunge ața, pentru că deja am consumat-o pe toată, asta e ultima, tot ce e aici. Așa că, eu știu până unde va ajunge ața asta, dar porțiunea asta cu siguranță o să o cos cu ața asta pe care am folosit-o aici la mustăți. Și asta este. Dar o să tai acum chestia asta. Și nu o să-l umplu tot, o să-l umplu pe porțiuni. Însă, wow, e așa ca o vată din asta. Nu e o chestie din aia de-am cumpărat eu. Însă să văd că numai acum m-am gândit că s-ar putea să nu reușesc să bag, o să folosesc foarfeca asta ca să bag în piciorușele astea, dar nu cred că intră. Da. Noroc că mi-am adus trusa asta de scule de la mașina de cusut, dar mă îndoiesc că voi reuși să împing cu șurubelnița vatelina asta. În fine. Oricum nu vreau să pun foarte multă pentru că încă nu am terminat de cusut, dar mă gândeam că probabil trebuia să fie umplut imediat cum am făcut cusătura acolo. Dar aici nu spune absolut nimic în chestiile astea, așa că de asta m-a indus în eroare.
Așa arată leul și pe spate așa. Nu l-am umplut chiar complet pentru că acum mă gândesc că mi se pare cam prea fluffy ca să-l pot pune pe jurnalul acela, așa că o să văd ce o să fac cu el, dar asta e toată vata care mi-a mai rămas, după cum vedeți, foarte multă. Chestiile astea, de exemplu, aici, la picioare, nu am reușit să mai umplu deloc, pentru că, practic, trebuia când am închis aici să și bag vatelină sau vată din asta și de-abia apoi să continui cu sătura, dar nu am știut pentru că în chestia asta nu spune absolut nimic, așa că, ținând cont de cât de alambicată e nebunia asta, mă gândesc că a ieșit destul de bine, chiar îmi place cum a ieșit. Și ăsta o să-l păstrez, am pus și restul ăsta de ațe și până la urmă mi-a ajuns ața pe toată suprafața sau pe toată marginea leuțului, așa că nu a trebuit să mai pun altă ață. O să păstrez cartonul și o să păstrez și chestia asta. Poate o să o pun în bullet journal-ul meu ca să știu ce am făcut eu la sfârșitul lunii octombrie. Dar legat de Halloween, din păcate o să fiu la Pitești și nu o să reușesc să fac absolut nimic pentru Halloween, așa că în prima săptămână când voi ajunge la Sibiu, voi face ceva pentru Halloween. În săptămâna aia, nu știu, luni sau miercuri, sau și luni și miercuri, voi face două chestii pentru că vreau să folosesc ceea ce am pentru Halloween. Ta-da! Ce părere aveți de leuțul meu? Să-mi spuneți în comentarii dacă vă place chestia asta, însă pentru copii, sincer, mi se pare destul de complicat de făcut. A doua oară, după ce am folosit acul acela de cusut, a fost foarte ușor, dar cu prostia de plastic a fost groaznic. Însă, sincer, chiar îmi place. Nu, v-am zis de ce nu l-am umplut atât de mult cu vatelina din aia, deși cred că trebuia mult mai mult umplut. Însă o să-l las așa și vatelina aia o să văd la ce o să folosesc. Eu fac frunzele acum, după cum ați văzut în vlogul de anterior, acum două vloguri de fapt, și mă gândeam să fac o coroniță cu voi, așa că atunci o să vă arăt și procesul cum se fac frunzulițele acelea, este foarte ușor. Fac câte 30 pe zi, dar am tăiat foarte multe cercuri din acelea și unele materiale sunt foarte greu de trecut acum prin ele, așa că le-am tăiat în jumătate. Deci am făcut mai multe cercuri. Așa că, sau semicercuri. Așa că o să păstrez câteva pentru voi să vă arăt cum se face și apoi o să fac coronițele, pentru că sunt atât de multe, o să văd, poate fac 2-3 și una o să o păstrez eu, iar celelalte o să le pun pe site. Însă, săptămâna asta sper să reușesc să pun și două semne de carte și decorațiunile acelea pe coajă de scoarță de copac. Nici pe alea n-am reușit să le pun. Dacă v-a plăcut videoclipul și poate ați făcut cu mine, alături de mine, orice proiect la care ați început, croșetat, pictat, desenat, orice, sincer m-aș bucura tare mult, pentru că asta și vreau să fac prin canalul acesta, să vă inspir să creați chestii și să faceți și voi, nu neapărat ce fac eu, dar orice altceva, orice care vă pasionează și care vă face plăcere să îl faceți. Sincer, mi-a plăcut tare mult să fac leuțul ăsta. Mai am un ursuleț, parcă. Chiar mai am un ursuleț. Da, ăla mi se pare cam creepy, sincer, dar o să văd ce o să-i fac ca să nu mai îmi pară așa de creepy. Astea tot așa, nu știu din ce an sunt. Nu cred că scrie pe chestia aia.
O să mă uit. Nu știu cât vedeți că lumina nu e atât de bună. 26/1/2012. Deci au 13 ani. Nu e vintage, dar e pe aproape. Nu mai știu cum era, 20 de ani vintage sau nu mai știu exact care cum era și peste 20 de ani antic, habar n-am. Dar destul de vechi și 13 ani. Ursulețul acela cred că era mult mai vechi, după câte mi-aduc eu aminte, însă, da, interesant. Așa că dacă găsiți chestii din astea de făcut pentru copilași, sincer, da, să stați cu ei că acul de cusut e destul de riscant și ceea ce se dă adică acelea de plastic nu sunt bune. Însă, pe chestia asta, mai e o pisică, un cățel și un ursuleț. Da, păcat că nu le am și pe celelalte. Mâine o să bage marfă și poate o să dau o tură săptămâna asta într-una din zile să vedem ce au adus. Dar foarte multe chestii nu cred că o să mai iau. Însă da, îmi place mult cum a ieșit chestia asta. Poate o să-i pun o agățătoare și o să-l agăț pe undeva prin atelier. Dar, dacă v-a plăcut videoclipul, dați un like, un subscribe la canal, m-ar ajuta foarte mult și pentru voi este gratis. Și spor la orice creați, iar noi ne vedem în clipul următor.